Bună ziua! Bine ați venit în bucătăria mea! Vă prezint astăzi o rețetă de plăcintă de dovleac. Pentru aluat avem nevoie de 600 de grame de făină, 250 de ml de apă minerală, 150 de ml de ulei, 100 de grame de zahăr, un vârf de linguriță cu sare, un praf de copt și 3 plicuri de zahăr vanilat. Pentru umplutură avem nevoie de un dovleac plăcintar pe care l-am curățat de coajă, și l-am tăiat în bucăți, pe care le-am ras în răzătoarea mare. Din el am obținut 1 kg 300 de dovleac ras și 100 de grame de zahăr. Și pentru întins foile ne mai trebuie 50 de grame de făină. Prima dată ne ocupăm de o umplutură. Am pus o tigaie pe foc în care punem dovleacul. Peste dovleac punem zahărul și amestecăm. Lăsăm dovleacul pe foc până se evaporă zeama pe care o lasă. Amestecăm din când în când. După 10 minute dovleacul este gata. Stingem focul și îl dăm să se răcorească un pic. Cât timp umplutura se răcește, ne ocupăm de aluat. Am pus un bol mai încăpător în care punem uleiul, apa minerală, zahărul, sarea și zahărul vanilat. Amestecăm. În făină punem praful de copt și amestecăm. Adăugăm treptat făină în compoziția cu ulei și apă și amestecăm. Trecem la frământarea aluatului cu mâna. Punem aluatul pe blatul de lucru și continuăm frământarea. Am obținut un aluat puțin lipicios, îl punem înapoi în bol acoperim cu un prosop și îl lăsăm la odihnit 10 minute. După 10 minute punem aluatul pe blatul de lucru, adăugăm făină,
și pe blat și pe aluat. Și îl împărțim în două părți egale. Luăm o bucată de aluat, mai punem făină și îl întindem într-o foaie. Am tapetat o tavă cu hârtie deco, luăm foaia și o punem în tavă. Peste foaie punem compoziția de dovleac și o nivelăm. Dăm tava deoparte și ne ocupăm de cea de-a doua foaie. Procedăm la fel ca și cu prima. Luăm foaia și o punem în tavă peste dovleac. Îndepărtăm surplusul de aluat. Înțepăm cu o furculiță din loc în loc. Luăm tava și o băgăm la cuptorul preîncălzit la 180 de grade. După o oră plăcinta s-a copt, așa că o vom scoate de la cuptor. O lăsăm să se răcească complet, apoi o putem felia și servi. Vă mulțumesc că ați urmărit rețeta de azi. Dacă v-a plăcut, nu uitați să dați un like și să vă abonați la canalul meu de YouTube.